Bolojane tot vorbește despre raționalizarea curentului. Credeți că o să ajungem să trăim ca în comunism? Păi da, eu cred că va face, din cauza că va face că e mulți amăriți, mulți săraci, sau mulți care nu muncesc, sau mulți care nu le place munca. E multe exemple că omul e amărât din cauza că chiar nu taie capul să facă chiar nimic, să stai să consumi. Nu se poate treaba asta, să stai să mai... Și pe timpul Ceaușescu era treaba asta, dacă nu te duceai la muncă, n-aveai ce mânca, adică era foarte greu. Acum lumea așteaptă să-i dea altul de pomană, să-i muncească altul, să-i dea de pomană, să-i dea pensie mare, să-i dea... Toate că cei care au ani de vechime la pensie merită să-i ridici și pensia. Nu așa de mare, dar să fie cam la toți la fel. Cum să zic eu, hai să zicem până într-o 100 de milioane, e mult. E cam multișor.